Bine ați venit, dragilor din Zodia Taur, oriunde v-ați afla în această lume. Ca de fiecare dată sunt bucuroasă să fim din nou împreună, de data aceasta la lectura generală pentru luna august, ultima lună de vară. Așa că, dragilor toți cei care aveți nu doar soarele, ci și luna, Venus sau poate ascendentul în Zodia Taur, această lectură este de asemenea și pentru voi. Ca de fiecare dată, nu uitați, este o lectură general colectivă, așa că vă rog să luați decât ceea ce va rezona cu voi. Și, desigur, nu pot începe lectura, sau cel puțin nu înainte de a vă mulțumi din suflet tuturor celor care sunteți deja aici, care mă susțineți prin intermediul like-urilor, comentariilor frumoase, al gândurilor voastre bune și al fiecărui gest de apreciere care vine din partea voastră. Așa că mii și mii de mulțumiri tuturor. Desigur, dacă sunteți noi pe acest canal, vă urez și vouă bun venit și dacă la finalul lecturii simțiți că ați rezonat sau pur și simplu v-a plăcut, nu uitați, dragilor, să vă și abonați. Este gratuit și în felul acesta nu veți pierde niciuna dintre lecturile mele. Acum, trecând așa foarte rapid, foarte pe scurt, așa cum mulți dintre voi v-ați obișnuit, la lecturile noastre generale lunare, trebuie să vă spun și câteva cuvinte despre această lună august. Să știți că este o lună cu o energie generală foarte interesantă. De ce? Pentru că cam din tot ce se conturează așa în această perioadă, eu cred cel puțin personal că este una dintre cele mai importante luni ale acestui an. De ce? Avem un eveniment important, o eclipsă totală de soare din 12 august, care desigur are loc în zodia Leului. Iar din punct de vedere astrologic trebuie să vă spun că eclipsele sunt considerate momente de schimbare. Momente în care se închid anumite etape, se deschid altele noi și chiar dacă această eclipsă are loc într-o singură zi, influența ei începe să se vadă de foarte multe ori înainte, cu cel puțin 2 săptămâni, dar desigur efectele ei vor continua să lucreze, să spunem așa, și după producerea evenimentului în sine. Așa că tocmai de aceea spun că este o lună importantă. Ce este iarăși important, faptul că spre sfârșitul lunii avem și o lună plină însoțită de asemenea de o eclipsă, de data aceasta de lună, în zodia Peștilor. Asta face ca întreaga lună august să fie cuprinsă practic între două eclipse. Două momente astrologice care ne invită pe de-o parte să avem curaj, să facem lucruri noi, iar pe de altă parte să lăsăm în urmă ce nu ne mai reprezintă. De asemenea, și faptul că avem nodurile lunare pe axa Pești-Fecioară ne vorbește despre echilibru. Echilibru dintre ceea ce simțim și ceea ce facem. Dintre nevoia de a controla ceva, dar și încrederea că uneori lucrurile se așează exact așa cum trebuie și nu neapărat cum vrem noi. Și pentru că Soarele petrece cea mai mare parte a lunii în zodia Leu și aici se află și Jupiter, marele benefic, energia întregii luni august pune foarte mult accent pe autenticitate, pe curaj, pe asumarea propriei noastre identități. Că nu va fi mereu ușor, și asta este adevărat. Dar există un mesaj pe care această lună august, cu toate aceste evenimente astronomice, astrologice, pare să ne-l trimită. Și acela că adevărul rezistă în timp, iar ceea ce nu are o fundație solidă va cere mai devreme sau mai târziu să fie reconstruit. Așa că ceea ce este autentic are șanse să se consolideze și să chiar să prindă rădăcini, iar ce este
construit prost, doar din aparențe sau din tot felul de măști și roluri, încet, încet începe să se crape, da, începe să-și arate fisurile. Așa că August va deschide niște porți importante, dar nu ne împinge prin aceste porți. Pasul trebuie să-l facem fiecare dintre noi. Pentru voi, din punct de vedere strict pentru zodia voastră, luna august, dragilor din Taur, vă invită să vă puneți un pic de ordine în viață, să porniți chiar de la baza ei. Așa că pentru unii dintre voi pot apărea schimbări legate de casă, de familie sau de locul în care voi simțiți că aparțineți cu adevărat. Așa că este o perioadă în care veți înțelege mult mai bine ce merită păstrat și ce este timpul să lăsați în urmă. Dacă vorbim de muncă, de viața voastră profesională, la locul de muncă se pot schimba anumite reguli sau responsabilități. Chiar dacă la început unele situații vă pot scoate din zona voastră de confort, în timp veți vedea că multe dintre ele sunt în avantajul vostru, chiar dacă sună un pic ciudat acest lucru. Așa că încercați să nu vă împotriviți schimbărilor doar pentru că sunt noi. Pe partea bănuților, din punct de vedere financiar, august vă cere mai multă grijă. Pot apărea cheltuieli legate de casă, de familie sau de unele reparații. În același timp, dacă aveți un plan bine pus la punct, puteți face chiar investiții care să vă aducă un pic de liniște pe termen mediu sau chiar lung. Cei care vă aflați într-un cuplu, într-o relație, cei care, cum să spun eu, aveți planuri de viitor pe termen lung, din punctul ăsta de vedere relațional, aș spune că august aduce discuții importante vis-a-vis de acest aspect. Unele cupluri pot lua hotărâri legate de a vă muta de casă sau ceva legat de familie, așa că comunicarea sinceră va face diferența și va putea întări și mai mult relația. Cei singurei, e posibil ca o persoană să apară prin intermediul prietenilor, al unui grup sau al unui eveniment la care voi veți participa, dar nu vă grăbiți. Lăsați lucrurile să se așeze așa firesc și acordați-vă timp să cunoașteți mult mai bine omul din fața voastră și nu vă lăsați înșelați de aparențe sau de anumite prejudecăți, nu știu, care pot veni din partea voastră sau din partea altora. Acum, dragilor, așa cum v-am obișnuit, haideți să vedem ce aduce fiecare săptămână întreagă a acestei luni. Ce este important de știut? Avem ciocănelul. Aveți grijă în prima săptămână. E posibil să aveți ceva probleme ori cu legea, ori cu ceva documente legale, ceva care implică în general partea asta, nu știu, poate juridică, ceva documente, ceva. Aici fiecare trebuie să adapteze. Apare o situație de genul ăsta. Cea de-a doua săptămână, o dorință sinceră poate fi acordată. Ceva care v-ați dori din tot sufletul începe, și chiar dacă părea imposibil, cumva începe să prindă contur sau chiar să se adeverească. Cea de-a treia săptămână ne vorbește de a urca. A urca către succes. A avea posibilitatea, oportunitatea de a câștiga ceva, indiferent ce. De asemenea, avem și balanță. Un îndemn în ultima săptămână din august de a vă ține viața în echilibru, de a încerca să nu faceți lucruri exagerate sau să intrați în tot felul de conflicte. Încercați să mențineți un anumit ritm cât mai echilibrat, indiferent de domeniu. Și acum, dragilor, haideți să vedem și care este energia generală pentru voi din Taur în luna august. Care este energia, dragilor mei, din Taur în luna august? Să vedem energia generală pentru dragii mei din august.
Energia generală pentru Zodia Taur. Stați așa. S-a strecurat aici, ia să vedem. Așa erau. Bun. Dragii mei, se pare că bijuteria dintr-o lacrimă, ceea ce voi veți simți încă de la începutul lunii, chiar dacă pentru unii dintre voi poate rezulta a fi prea sensibil sau uneori poate chiar dureros, are un rol de a vă vindeca emoțiile. Nu le vedeți ca pe un blocaj, ci ca pe un canal prin care voi vă reconectați cu voi și cu ceea ce contează cu adevărat pentru voi. Lucru care va aduce, desigur, cu această realizare pe care o vedem chiar și în cărțile frunzelor de ceai, faptul că sunteți pe drumul cel bun, către a vă realiza un vis important. Așa că este esențial să rămâneți concentrați, consecvenți, vă îndreptați către un progres stabil, spre un obiectiv important. Tot ceea ce voi faceți, eforturile voastre nu sunt în zadar, chiar dacă poate rezultatele nu sunt încă complete. Este foarte important în această lună să nu vă lăsați distrași și să vă mențineți atenția pe obiectivul vostru. Cred că sunt lucruri importante, nu? Și haideți să vedem acum și ce ne spune tarotul, ce vine pentru dragii mei din Taur. În luna august, atât pe plan profesional, financiar sau sentimental. Să vedem. Și avem pe plan profesional un 7 de cupe alegeri, un as de cupe și un 10 de monede. Dragilor, încă de la începutul lunii se pare că veți fi puși un picuț așa în posibilitatea de a fi foarte greu să alegeți. Orică apar multe opțiuni, orică apar multe proiecte posibile, da? Dar va fi destul de greu ca voi să alegeți ceea ce e cel mai bun pentru voi. Ofertă de colaborare, tot felul de idei bune, noi. Încă de la începutul lunii aveți parte de un moment tare bun ca voi să analizați clar, să nu vă grăbiți în ora deciziilor. De ce? Pentru că văd aici cu asul de bâte că aceste oportunități noi legate de muncă sunt de fapt niște proiecte destul de concrete. Poate apărea un nou job. Poate unii dintre voi chiar să vreți să vă lansați într-o anumită afacere. Mică, e adevărat, poate la început, dar e ceva care începe la modul practic, în care deja începe să se acționeze. Lucru care poate să vă aducă un venit stabil pe termen lung. Și asta cred eu că este cel mai important cu acest 10 de bâte, pentru că voi veți atinge, unii dintre voi poate chiar până la sfârșitul lui august, un nivel mult mai stabil, mult mai sigur. Da? Pe o lungă perioadă, o muncă, pe o lungă perioadă de timp, orică e prin obținerea unui job stabil care să-ți ofere o anumită siguranță, ori o afacere care va funcționa bine. Sau pur și simplu poate o poziție solidă într-o anumită companie importantă. Dar trebuie să știți să alegeți și să nu vă grăbiți. Foarte interesant, încă o dată începem chiar și partea financiară cu 7 de bâte. Am avut 7 de cupe, acum avem 7 de bâte. Dragilor, cifra 7 îmi vorbește de cel care caută. Asta îmi vorbește de foarte multă analiză, un caracter profund, așa contemplativ, și o anumită înțelepciune, o anumită înțelegere, chiar și la nivel spiritual. Da? Există momente de analiză, există căutări interioare care și intuitive, care vă pot ajuta, cel puțin pe planul ăsta profesional și material. Acum, revenind la cărțile noastre, avem un 7 de bâte, da? Un 7 de bâte care îmi vorbește de
protejarea resurselor voastre. Să fiți atenți la ce cheltuiți, mai ales dacă aveți de făcut niște negocieri pentru un anumit contract sau pentru orice. Da? E posibil să apară necesitatea ca voi să vă luptați pentru a menține sau a crește un anumit câștig, îmi cer scuze. Avem desigur împărăteasa care vă și reprezintă ca și zodie. În cazul acesta împărăteasa îmi vorbește de a investi în lucruri care să vă aducă, nu știu, e posibil să cheltuiți ceva bănuți pentru frumusețea voastră, pentru confortul vostru, pentru chiar, nu știu, o locuință posibil, echipamente de-astea pentru muncă care vă trebuiesc. Sau o investiție pentru ceva care să genereze la un moment dat și niște bănuți. Ceva de grădinărit, artă. Da? Alții se vor simți un pic mai bine și vor începe să facă anumite economii, să-și pună niște bănuți deoparte pentru viitor. Dar de asemenea putem vorbi de orice lucru care vă aduce o anumită plăcere, cum ar fi, nu știu, mici escapade sau să vă puneți, să vă ocupați de un hobby. Da? De asemenea avem și magicianul. Magicianul îmi vorbește de zodia Gemeni și implicit de Mercur. Asta îmi vorbește de nu știu, anumite abilități pe care voi le-ați putea pune la treabă și chiar să vă aducă bănuți, mai ales cei care sunteți foarte mult, puneți accent pe design grafic, fotografie, gătit, reparații, adică lucruri care le puteți vinde online, da? Sau sunteți foarte creativi în ideea de a promova niște idei și asta să vă aducă niște venituri prin creativitatea voastră, prin inițiativa voastră personală. Pe de altă parte, atenție pentru cei care sunteți tentați să vă depășiți un anumit buget în a începe un proiect nou. Nu acționați din impulsivitate și aveți răbdare, pentru că nerăbdarea e posibil să vă coste. Da? Aici vine și cu această atenționare. Pe partea cuplului, al celor care vă aflați deja într-o relație, încă o dată se repetă 7, să știți că nu este deloc, dar deloc întâmplător acest 7. După cum bine vedem, pe fiecare zonă apare acest 7. Faptul că sunteți foarte curioși să găsiți răspunsuri. Aveți nevoie de o claritate interioară. Aveți nevoie, și asta nu e un lucru rău, chiar deloc, a spune. Cei care vă aflați într-o relație, avem aici zodia Scorpion cu arcanul major moartea, un 8 de spade și un 7 de spade. Foarte interesant. Dragilor, arcanul major moartea vine cu transformări și nu orice fel de transformări. O transformare majoră prin schimbarea importantă în modul în care voi vă raportați unul la celălalt. Că pentru unii, nu știu, asta poate să arate, domne, se termină și asta poate să fie posibil, nu vreau să vă mint. Există nu pentru toată lumea, desigur, pentru cine va rezona, există intuitiv acea idee că celălalt ascunde ceva. Această schimbare importantă, în felul în care voi vă raportați unul la celălalt, pentru voi, eu aș spune că există și o teamă că această schimbare se poate produce. Pentru alții, această frică de schimbare poate menține o relație care deja nu mai funcționează
și nu face altceva decât să aducă niște conflicte în plus, mai ales dacă unul dintre parteneri refuză să accepte această schimbare. Asta ne spune arcanul major, moartea. Optul de spade, desigur, vine și el cu anumite frici, anumite tensiuni care împiedică progresul relației voastre prin faptul că ori voi nu vorbiți despre problemele reale cu care vă confruntați și asta vă face să vă simțiți blocați într-o relație nu tocmai bună, sau vă face să vă simțiți blocați în luarea deciziilor care ar trebui luate în mod normal împreună. Apare frica de schimbare, desigur, apare frica de stagnare și asta pentru că există foarte multe îndoieli. Îndoieli de ce? Cu acest 7 de spade, situații în care simțiți că adevărul poate fi ascuns, că nu există sinceritate, unul dintre voi nu spune tot ceea ce gândește. Apar niște alegeri dificile legate de încredere, legate de responsabilitate și legate de fidelitatea fiecăruia. Există o lipsă de deschidere și eu aș spune, dat fiind de faptul că ambele sunt de spade, există un, cum să zic eu, un soi de conflict interior, mental, ascuns, care vă face să nu vă deschideți complet unul către celălalt. Cum se poate termina acest lucru? Asta depinde de fiecare dintre voi. Așa cum îmi place să o spun de fiecare dată de câte ori am ocazia, tarotul nu obligă, tarotul decât arată energiile, ce faceți fiecare dintre voi cu ele depinde foarte mult de fiecare. Nu mi-apare aici neapărat o decizie hotărătoare, dar pentru cei care se află într-o relație apar acest cumul de factori care mental o să vă cam stoarcă de energie. Cei care sunteți singurei, voi dragilor, avem împăratul, zodia berbec, avem un 3 de cupe și un 6 de monede. Dragilor dragi, aș spune că la voi, ori la începutul lunii începeți să vă folosiți timpul, ca să spun așa, în a vă organiza un pic viața, a vă construi un pic o anumită independență, da? Să fiți foarte atenți mai mult pe dezvoltarea carierei, pe bani, da? Pe planificarea unui viitor, da? Și, în general, veți căuta o relație cu o persoană stabilă, cu o persoană responsabilă, preferând, aș spune, mai mult siguranța, chiar în exces, iar uneori e posibil să prioritizați obiective și carieră mai mult decât partea asta sentimentală. Avem desigur un 3 de cupe, un 3 de cupe care îmi vorbește de șansa socială de a te relaționa prin intermediul prietenilor, evenimente, petreceri, întâlniri cu persoane noi. Sunt momente foarte potrivite ca voi să legați, dacă nu relații, atunci prietenii sau posibil relații noi, așa într-un context cât mai vesel, cât mai pozitiv. Apare acest 6 de monede, un 6 de monede care îmi vorbește de sprijin. Atenție din partea altor persoane, cineva care îți oferă un anumit ajutor, face niște gesturi de afecțiune sau chiar să aveți niște mici întâlniri plăcute în care voi să vă bucurați de această conexiune. În felul acesta, într-adevăr, aveți șansa ca voi să atrageți oameni care să aprecieze nu doar stabilitatea economică, cât și bunătatea omului. Pe de altă parte, nu cădeți în capcana de a aștepta ca ceilalți să vină mereu cu inițiativă, în loc să acționați voi.
Pentru că posibil ca unii dintre voi să vă bazați prea mult pe sprijin extern și nu pe propria voastră resursă, indiferent că ea este emoțională sau financiară. Deci sunteți cumva împinși să fiți curajoși, dragilor. Și acum, haideți să vedem înțelepciunea oceanului. Ce mesaj are pentru voi, dragii mei, din Taur, pentru luna august? Care este mesajul pentru dragii mei din ochii oceanului? Ia să vedem. Se pare că ochii oceanului văd în secretele vieții. Este un pic așa ca o mică șaradă. Dragii mei, acest mesaj ne poate vorbi de îndemnul de a privi cumva dincolo de aparență. Ascultați-vă intuiția. Uneori, răspunsurile pe care le căutăm nu se află în lumea exterioară, ci în adâncul sufletului nostru. Așa că dacă vă acordați timp să vă conectați cu voi înșivă, cu siguranță veți înțelege mult mai bine ce este cu adevărat important sau încotro vă îndreptați. Așa că nu este un mesaj deloc de neluat în calcul. Așa cum bine am văzut așa per general și în această lectură și chiar în energia voastră generală, toate se întâmplă cu un scop și de multe ori este esențial ca voi să rămâneți concentrați, consecvenți, chiar dacă rezultatele, cum am mai spus, încă nu sunt vizibile. Este important să nu vă lăsați distrași și să mențineți atenție pe obiectivele voastre, să nu vă luați după aparențe. Bun, dragilor, cam aceasta a fost lectura generală pentru luna august pentru voi. Eu vă mulțumesc tare mult că ați fost alături de mine, iar până data viitoare când ne vom reîntâlni la o nouă lectură, nu uitați, suflete frumoase, să gândiți înalt, să zburați înalt și desigur să lăsați ca pacea, liniștea, credința și lumina să vă însoțească la fiecare pas.